Bună ziua tuturor! Suntem în fața unui piersic de 2 ani și vrem să-i alegem coroana. A crescut în toate felurile, dar noi știm ce vrem. Vrem cu vas. Și atunci ce facem? Pur și simplu îi tăiem acestea, așa, și aici. Observați? Și ai eliberat centru. Da, facem tăieri în direcțiile unde avem nevoie. Așa. Și asta o avem în această parte, iar aceasta aici. Deci momentan o lăsăm cu 4 șarpante, cu 5 de fapt. Lăsăm acestea pentru vegetație și la anul vedem cum s-au dezvoltat. Așa se procedează când avem o tufă mare și vrem să avem piersic cu vas sau tip cupă, cum îi merge lui mult mai bine. E simplu. Mulțumim pentru vizionarea acestui videoclip. Pe curând!